La 6 ne vom folosi 100% de teorema de 30 de grade, așa că dacă nu o știi, salvează clipul ăsta să te uiți la ea mai târziu. Hai să vedem. Dacă ne spune că triunghiul ABC este dreptunghic în A, AC-ul este 4 și ne roagă frumos, nu ne spune, că nu ne spune nouă nimeni nimic, să arătăm că AD-ul este 2. Și atunci, păi, dacă B-ul este de 60 de grade, am uitat să menționez, da? Acum știm că suma unghiurilor unui triunghi va fi de 180 de grade. Deci, A plus B plus C o să vină 180 de grade. Dar, dacă știm că A-ul este 90 și B-ul este 60, nu ne rezultă că măsura unghiului C va fi de 30 de grade? Păi, ba da. Numai că trebuie neapărat să scriem chestia asta, că dacă presupunem noi sau o luăm de-a gata, nu ne va puncta nimic. Și atunci, hai să vedem. O să scriem 90 de grade plus 60 de grade plus unghiul C este 180 de grade. Atunci ne rezultă că măsura unghiului C este de 30 de grade. Dar, acum noi putem să folosim teorema de 30 de grade, da? Bun, acum hai să luăm triunghiul ACD să facem teorema de 30 de grade. Atenție, neapărat triunghiul trebuie să fie dreptunghic ca să facem. Și atunci, rezultă din teorema de 30 de grade că, mai îți amintești ce spunea teorema de 30? Latura opusă unghiului de 30 de grade este jumătate din ipotenuză. Adică, care e latura opusă unghiului de 30? Păi, AD-ul, da? Deci, AD-ul va fi ipotenuza pe 2, adică AC pe 2. Deci AD-ul nostru va fi 4 pe 2. Deci, într-adevăr, AD-ul va fi 2. Acum, mă aștept ori la ceva cu teorema de 30 de grade, ori la șoc, surpriză mare, teorema sinusurilor. Da, o să mai fac un video ulterior ca să vezi și aia cum se aplică. Te pup, te respect, nu uita de follow.